Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. De data asta ne vom juca în Paladins de unii singuri. Am vrut să creez o serie de Paladins. Poate ne vom juca și cu Editsu, cu Knight, cu domnul Ryder și alți prieteni de-ai noștri acest joc minunat. Dar deocamdată vreau să încep de unul singur, că vreau să devin de unul mai bun. Recunosc, am mai jucat, am level 6 spre 7 aproape. Dar vreau să devin unul ăsta. Ce-am de mă bâlbâi? Vreau să devin mai bun de față cu voi, oameni buni. Adică hai să mai prelungim mult cu vorba și să începem acest joc. Opa! S-a găsit meci deja. Haideți să jucăm, băieți. Deci dacă o să dureze ceva, voi pune pauză. Doar ca să nu vă pun pe voi să așteptați. Înțelegeți? Așa că vedem dacă începem imediat sau nu. Da? Revenim după ce se începe. Și am revenit, băieți și fete. Vom începe jocul. Din păcate nu vor avea tank. Spune-mi, te rog. N-avem tank. Doamne, nu vreau eu să fiu tankul. Mi-am dorit să joc cu caracterul meu, Koga, preferatul meu. Dar se pare că n-avem de ales. Și cred că vom lua pe cineva. Tom și Jerry cheamă pompierii. Foc și avar tot din joc, te luăm pe tine. Vai de capul meu, dar urma îi. Urma ești, Mike. Cine te-a făcut așa, nu știu. Bă, da, mor. Unde mai sunt merele astea? Roșii. Mâncați-le, oameni buni. Sunt sănătoase. Recomand. Au. Ce oameni? A trebuit să am asta. Asta. Și cred că cam atât. Oh! Dii! Ha, ha! Unde suntem? Fugi! Mamă! M-am căcat pe mine. La modul serios zic, m-am căcat pe mine. Și a murit! Mamă, dar avem jucători buni, mă. Așa, hai. Ce vom cumpăra? Vom cumpăra Guardian și ceva de genul ăsta. Așa. Di Matalinu! Fugi!
Ce oameni, bă, mă atacă peste tot. Pentru cei care m-au jucat, să-mi spuneți și mie în comentarii ce mai trebuie să fac. Au. Haide, hai pe ei. Nu, sunt prins așa ușor. Ești că controlezi o mașină să mor. Mergi, mă! Mamă, dar nu-i bine. Stăm pe aici. Din păcate, nu avem... Înseamnă că noi suntem o tarantulă, nu știu ceva, o șopârlă, nu știu ce e asta, sincer să zic. Oh. Nu puteam să fug. Mamă, băi, eu sper că mă aud bine la show. Hai, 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 hai. Țară că pot, țară că pot, țară că... Fu! Fu! Ce pu! Bă, nu știu cum fac, ce? Noi trebuie să câștigăm neapărat acest meci. Stai așa, băiatule. Care atacă, mă? Mamă, mi-o dau stun peste tot. Aoleu.
Aoleu, aoleu. Bă, dar n-am mai cumpărat. Acum am văzut. Bă, da, au tras în mine, bă, nu glumă. Aoleu, și cred că o să pierdem. Și eu nu mai temele, mă. Am solo kills, elimination. Stai, da. Aia e, fraților, am pierdut primul meci. Nu putem câștiga mereu. Nu putem. Nu putem câștiga mereu. Se mai întâmplă. Hai că revenim când vom începe meciul. Fraților, am revenit. Chiar nu știu. Ha? Gata. Mersi, Doamne. Vom juca în sfârșit cu caracterul nostru. Hai. Nu promit nimic. Nu știu cât de bine o să joc. Vedem în următoarele minute. Știu că a fost una care am creat eu. Asta, parcă. În fine. Ce vom lua? Asta. Ce-mi place caracterul ăsta. Ce-mi place. E bestia. Dii, căluț. Bă, au apărut peste tot. Ah, fuck. Ce? Bă, ăla are ceva cu mine, să mor de familie. Și ceva aici. Asta, vom avea nevoie. Băi, băiatule! Va trebui să mă antrenez ca să joc chiar bine cu asta.
Asta. Cred că nu trebuia să iau asta. Mare greșeală am făcut. Pe unde? Ah, pe aici. Domnul înapoi eu. Unde ești, mă? Hai, Dims. Ah, bă, mi-am crezut că mă atacă din față, mă. Așa. Exact cum spune și asta. Ratatatatatatatata. Exact. Hai să avem full, mă. Bă, ce oameni, bă. Mi-am folosit ultimata pe nimic. Pe aici? Nu. Cine am venit acum? Și am ajuns? Haideți, mă. Hai că am fost cel mai slab. Recunosc. Haideți că e meciul nostru. L-am câștigat pe ăsta, nu știu. Dar părerea mea că l-am câștigat cu ușurință. Fraților, cam atât a fost cu acest episod. O să ne jucăm și în viitor apropiat. Sper că ne vom juca. Da, sper, cam atât a fost cu acest episod. Sper că o să ne jucăm și în viitor apropiat. Am fost cel mai slab, dacă nu știu ce rău. Limbajul meu, firea măsii să fie. O să mai apară episoade. O să promit că voi mai posta. Poate așa voi deveni și mai bun. Așa că ne vedem data viitoare. V-am pupat!